Cum ar arăta România dacă pe sticlele de alcool am avea afișate mesaje precum cele de pe pachetele de țigări? Iar face pe român să bea mai puțină bere, vin sau țuică? E normal că atunci când ești la terasă cu prietenii să bei cel puțin un pahar. Și nu există sărbătoare fără alcool. De Revelion avem șampanie, iar de Sfinții Mucenici suntem încurajați să dăm peste cap 44 de pahare. Deși un om beat reprezintă un potențial pericol pentru sine și pentru ceilalți din jurul său, percepția generală este că alcoolul este mai puțin nociv decât alte vicii, precum fumatul. De cele mai multe ori, presiunea socială se rezumă la retorica "Cum? Tu nu bei?" Gândește-te la petrecerile de majorat sau la așa zisele ritualuri de inițiere pentru a te integra într-un grup. O dovadă a acestui lucru este faptul că adolescenții din România ajung să consume mai des și mai mult alcool față de semenii europeni. Un pahar de vin pe zi aduce beneficii inimii. Asta spun articolele medicale realizate cu ceva timp în urmă, ce analizau dieta mediteraneană. Ajungând în secolul 21, un studiu realizat în cadrul unei facultăți de medicină din Canada a arătat că resveratrolul, un compus pe care îl găsim în vinul roșu, poate crea efecte pentru corpul uman similare cu rezultatul unei ore de activitate fizică. Doar că un studiu recent demonstrează că treburile astea sunt doar un mit. Chiar și consumul scăzut al oricărui tip de alcool crește semnificativ riscul de moarte. Ce rol joacă acceptarea socială în dezvoltarea dependenței de alcool? Presiunea există, fără doar și poate. La români, fiecare eveniment, că e fericit, că e trist, este oarecum punctat și uneori chiar stropit din belșug cu această substanță. Asta este foarte importantă și regularitatea, dar mai ales predictibilitatea tipului de consum, pentru că există foarte multe tipuri de consumatori. Dar odată ce se întărește acest model comportamental și are o anumită predictibilitate, că vorbim de weekend, că vorbim de zilnic sau doar perioade, eu știu, de vacanță, de concediu, toate astea își pot pune amprenta pe dezvoltarea acestui tip de obicei. Deci nu, niciun pahar, doză sau gură de alcool nu te va ajuta în vreun fel. Acest mit nu doar că este fals, dar este și fatal. Să mor cu sticla în mână.